acest episod ne-a jucat Minecraft Survival. Dar înainte să începem, nu uitați de butonașul ăla de like, subscribe și share să vadă și prietenii voștri, iar eu vă las cu videoclipul întreg. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. La primul episod, astăzi ne voi juca Minecraft Survival pe prima mea serie care o postez pe acest canal și de toate nu uitați de butonașul ăla de like, subscribe, share să vadă și prietenii voștri și haideți să începem. Am început să iau lemn, stați puțin că încep să iau și eu niște lemn pentru că trebuie lemn. Am băgat ultima versiune de Minecraft, adică 1.21.8 Left Lighter. Eu încă nu știu update-ul ăsta, deci ce vom găsi nou, va fi o surpriză. Până la 1.21.1, așa eu știu, în rest chiar nu știu nimic. Ce e asta? Ana să întreb. Ce ciudat e spawn asta. Puțin așa de plains race pe pădure. Plains, da. Hai să ne facem și noi frumos. Clicam cât de cât. Bum, bum. Bum, bum. Bum, ca să ne luăm jumătate inima. Uitați ce Sigma ăsta, uitați. Prea Sigma. E pe așa. Filmăm aura, frate. Stați puțin că vedeți voi aici niște aura. Luăm niște călcă, poate. Voi face setările pentru Minecraft să nu mai am lag pe videoclipuri, să putem să ne jucăm fără lag. Lasă-mă dacă 10 abonați, încă 2 abonați. Voi face un server de Discord. Unde să intrați. Stăm Minecraft, tot felul de nebunii. Bun frumos, bun. Haideți să e ok. Deci facem frumos asta, getting upgrade. Ce mai facem? Hai să facem și o lopată. Da, să iau niște călcări. N-avem Optifine. Jucăm pe Vanilla. Ce ziceți, ce mai faceți? Voi face la 10 abonați. Primul server e mult spus, dar voi face server de Discord. Nu voi lua telefon nou. Adică, nu știu până așa, vom face serie cu abonați, adică subscriber SMP 2, pentru că știți că am avut unul. Bine, unii din abonații mi știu. Adică pe canalul ăsta nu, dar tot conduce o Pro am, dar îl voi modifica ceva. Bun, ce frumos, legal cât de cât e pe așa, crafting-ul ăsta încoace, pentru că și trebuie să găsim niște oi mai repede, chat. Nu faci că eu nu beau lapte. Eu beau lapte de capră, și eu de capră, stai de oaie. Dar stai, parcă puțin, stai, dar oile parcă nu fac lapte. Asta nu știu. E pe așa.
faci? Ia stai, mă, aici și ca băi. Me. Ține, n-ai ceva, cred. Hai că da, dacă Bro, ce am luat cu asta, frate? E pe așa. Ăsta? Hai că... Cherry biome. Hai că mie îmi place cherry-ul. Se bage sat. S-a băgat oare sat? Că era tare să se bage sat în cherry. Dacă s-a băgat e bine, pentru că cherry e un biome așa mai șmecherit de fete, gen. O fată s-ar putea muta acolo, pentru că e biome de fete. Toate fetele s-ar putea muta. Stați chat puțin. Haide, mă, option. Video settings, render distance la 2. Lasă că ne facem noi chat setări și după nu mai avem problema asta. Că trebuia să mi le fac după ce... Înainte să încep videoclipul. Băi, uite-o. Hai, mă, să fim serioși. Bum. O bate și cu asta pentru că... Bum. Ui, pardon. Bine, am subțara. E pe așa, cât am. Eu mai să mai fac parcă așa. Și restul... Pune aici și ca, nu? Sau aici? Da, mai aici și ca. Că nu m-am mai jucat eu așa să survive. Dar Minecraft bed, gen. Când făceam server de Minecraft din creativ, gen. Puneam la creator, dar na. Craftam eu. Să ziceți că craftam, nu craftam. Azi, jură-te, bro, cât? 3 și acolo, așa, cu culoarea aia și la fel și aici. Ai, bro, că e pură coincidență, sau cum se pronunță. E palipana, e pigu. Nu, mă, la asta nu dai așa, nu știu. Bun. Stai, mă, părcușor de mâine. Bun. Dai. Bun. Bun. Trebuie să ne culcăm. Pa. Opa, așa, hai că ne urcăm de toți banii, dacă e. Stați că pun și eu pe aici și ca nefurul de mine, gen. De mă lăsați-mă să mă culc, că mi-e somn. Hai, nani. Hai că furnaseu știu să-l craftez. Scoatem asta de aici și ca... Asta bun frumos. Sweet Dreams. Upgrade. Hai, bă, dați-mi o fripărică. Gata. Am popat. Am băgat la stomac. Hai, că acum perfect. Ei merge. Tot asta. Că e o chestie... Că ești nu dacă mănânci pe care crudă. Dar nu e o chestie în care o fac nobii. Până toți au mâncat vreo carne crudă, că na. Și la început toți au mâncat carne crudă. Dar bine, și când te-ai apucat de joc. Și când ai devenit mai pro în joc, tot ai mâncat carne crudă, că nu există vreo. Că nu avem furnici, gen. Nu. Ți era foame rău de tot, mureai de la hunger, dai seama că mâncai și carne crudă. Bum! Asta nu există, să nu mănânci carne crudă.
Ai, bro, că nu e chestia așa de nobi. Că mănânci carne crudă. Eu nu înțeleg de ce zic unii, bă, ești nob. Bă, da, nobi ești, mă, cum mă să mănânci carne crudă? Eu zic, bă, dar nu mi se pare așa o chestie că ești nob sau ceva de genul că mănânci carne crudă. Adică să fim serioși. Nu e chestii așa să zici, bă, uite că noi, să zicem, bă, frate, hai că noi am mâncat așa, dar na, bă, se pare așa o chestie să zici, frate, că ești nu că mănânci carne crudă. Orice jucător a mâncat carne crudă, că murea de la hunger și nu avea mâncare făcută, gen, nu există, bro. Și acum, oricine mai zice mie sau cineva că mănânci carne crudă, mâncați carne crudă, ziceți, frate, dacă mor de la hunger, eu ce să stau să-mi așa, eu mor, naiba. Bă, bune de nu. Muriți după și, na, vă pierdeți itemele. Mai ales dacă ești pe hardcore, mănânci, știu cum o mănânci pe aia. Mam. O bași la stomac, deci mai sarde că ești nu, pe bune. Adică eu mai mănânc carne crudă. Dar în viața reală nu o să văd. Am văzut niște youtuberi că mâncau carne crudă, dar poate știți voi, le știți numele, eu nu le știu bine. La un youtuber am văzut cu alți prietenii lui sau ce era, mâncau carne crudă. Eu nu le știu numele, mi-au apărut odată pe YouTube Shorts și atât. De rest, mie chiar nu mi-a apărut nimic. Să zici, frate, că na, o să miște te joci și mănânci carne crudă. În viața reală nu. Știu că e bunicică, dar nu e ok să mănânci așa când o faci și o mănânci în sânge, puțin în sânge, adică puțin așa în sânge, să nu fie chiar făcută. Gen e regulă, adică nu. Așa gen făcută deloc, gen să fie rumenită sau ceva de genul, nu-i. Dar ce că e sănătoasă, dar acum nu știu. Să strice sănătatea, eu chiar nu o stric. Și chiar n-am să mănânc așa prostii. Bine, o carne bine dăvită, dacă e făcută în caz, mâncăm toată lumea. Gen, na, și da, așa că băgăm aici acolo, să spargem, pentru că facem așa, cât avem 45 ai. Că ne ajunge. Trebuie mai ceva. Asta cum nu l-am aruncat, nu știu. Până l-am lăsat acolo, ce Sigma ăsta l-am lăsat acolo, vedeți? Eu v-am zis că Sigma. Voi nu m-ați crezut. Dar eu nu știu locul în care să mă perfecționez. Și suntem pe o insulă. Dacă vreți să facem 100 de zile în ăsta, cum se numește, pe o insulă, să-mi ziceți și stați să vă dau slide. Puneți pauză la video și dați aici dacă aveți seed-ul, da. Ăsta e seed-ul, dați copii sau, na, gata. Ai, bro, să fim serios. No, aici e câmpia. Floricele pe câmp, mă, ce? Acum m-am găsit și eu. Bum! Facem chat. Poate batem Minecraft Trial Chamber. Bă, da, de ce găsesc 3 oi și ăsta după culoarea asta? Ce? Bă, eu m-am rotit, încerc. Jurați că m-am... Bro, what?
Uite că nu mă mai văd acum cer. Geronimo, îi. Nu vreau... Mi-e frică de caracatițe în viața reală. Dar și-o dat să mănânce. Bine, unii le mănâncă, mie nu-mi plac. Aici se găsește aer de la forțenie. În aer, aici se găsește mai șmecher de fel. Hai că am găsit toți banii. Toți banii am găsit. E măcar acolo un căul, dar n-ai ce să fac cu căul. În următorul episod, adică mâine va fi postat sau nu știu când, depinde și tot timpul meu, deși o să postez episoade zilnice. Uite mai aici niște cău. Haideți că luăm tot căul și da. Am văzut cu câteva luni episoade de genul. Filmăm Minecraft de o oră. Ați vrea să încercăm? Filmăm măcar 2 episoade de o oră? Scrieți în comentarii. Chiar aș vrea să încerc și poate facem să... Mie mi se pare tare așa. Gen, să postez o oră Minecraft. Sau 5 ore live Minecraft. Minecraft Survival Live. Uite mă, eu v-am zis că aici iar de la puternic dezvoltat. Mamă, dar căul găsesc într-una, frate. Căul e esența Minecraft-ului. Cu asta faci cel mai bine. Ai că da, e. Cel mai bun fuel, parcă știu că e block of căul sau... Dar și lava și block of căul spune rău tot. Dacă ai o fermă de lavă, termin tot jocul, bro. Fuel nelimitat, dar trebuie să durează și ceva, câteva minute să se pună caldra, un butoi sau ce era, un butoi, că butoi era iber al parcă, nu mai știu, caldra. Ăla parcă știu că e de-aia de... Deci că e ca un faci și știți voi. Un crafting. Cău. E că ăsta block of cău. 10 blocuri. Vă bate joc. Ăsta chiar îl las aici. Pe ăsta chiar îl las aici și la. Ni pașa, pașa. Mai am bețe? Mai am bețe. Sparge la celălalt băț. Bun, frumos. Poate în episodul următor ne vom face o casă sau în episodul ăsta, dar nu știu unde să mă pun. Să fac aici așa o casă și după să nivelez full dirt. Trebuie să dau o casă așa pe ocean, să-mi fac o insulă. Bum. Cum îi? Night Thunderstorm. Clip only at night or during thunderstorm. Păi da, mă, dai noapte, haide. Spawn point set. Spawn point. Încoace. Să ne ducem pe aici și caceat. Poate găsim ceva chestii. Porc. N-am nevoie de porc. Chiar dacă e cea mai bună mâncare. Bine, sau... Ca să-mi pun și aici niște mâncare la făcut. Aveam 100 de căl. Ce fac eu cu 100 de căl de primele 2 zile? De primele 3 zile.
sincer. Mâncăm și noi niște carne făcută. Gata, hai că vă protej deja asta. Accessibility settings. No, jură-te. Să-mi fac parcă. Ai. Păi eu n-am lemn. Mă întorc înapoi și iau și niște lemn. Zici de minute? Ai că e ok. Uite lemn meu frumos. Uite, îl luăm aici și lăsăm copacul. Vreți să vedeți? Că las aici, așa, prea. Hai că îmi fac eu ilegalități pe Minecraft. Doamne ferește, nu vreau să vină puli, nu vreau să vină noi peste mine. E fain pentru că pe Java Edition punem, uite așa, te-am dat W pe, știți că pe Bedrock Edition pe telefon, știți cum e chestiile alea și în stânga și în dreapta să apare. Trebuie să le ții pe amândouă apăsate să te ducă în față, gen, știți? Asta unii cred că din voi știți, cei OG știu chestia asta. Bine, încă e chestia aia pe Bedrock, adică nu e o chestie să faci. Chestia aia așa pentru că, na, ca să te orientezi. Bum. Acum nu știu cât de eficient, doi. Pentru că pe unii eu chiar mi-a luat câteva săptămâni să mă obișnuiesc cu chestia aia și încă când mă joc Bedrock că mi-amintesc că trebuie să fac chestia aia și inutilă. Apeși în stânga și în dreapta ca să ce? Să mergi cu o barcă care ține un controller. Parcă știu că chiar nu e aceeași chestie, doar trebuie să mergi în față și cam atât. Și dacă vrei tu să-ți faci controalele. Da, aici chiar am găsit un spawn prost. Spawn super prost. Sidul n-a fost să fie, sincer. Ce-i asta, frate? Ce-i asta? Ia. Firefly. S-au băgat, mă, prostiile astea. Apa așa și sunt pe drum și vin acum. Sunt pe drum și n-am bătaie unde vine să... și vin acum și sunt pe drum. Uite corabie, nu? Sau ce e asta? Nu-i corabie. Ai, bro. Se spawnează tranzitori. Zic că e Thunderstorm. No way, bro. Cea mai inutil chestia asta e cea mai inutilă chestie. De ce să ploaie Minecraft? De ce? De ce ploaie Minecraft? De ce? Nu mai puneți... Scoate noci, scoate și tu ploaia. E și noi undeva pe uscat ceva? I wanna run away.
Când sunt pe drum și vin acum. Asta cânt eu când salvez copiii pe 99 de zile. Bum! Și acum, bum, bum și clacă. Facem și noi aici o mică bază. Facem și noi niște torțe. Facem niște torțe. Facem niște torțe. Facem și noi aici o mică bază. Ai, na. Și eram sigur că se va sparge. Stai mă aici. Asta e previzorie, vă dați seama. Că nu o facem oficială, dar... Ai, că am făcut-o de toți bani. Bum, bum, bum. Uitați, bază mai șmecher că asta n-a văzut Europa. Nu a văzut Europa, dacă vă spun eu. Și vă spune șeful tot mereu. Șeful la Minecraft mereu vă spune. Asta e chestia mai șmecher, bă, tot joc ce ai. Frate, ai că, da, dacă e. Cea mai șmecher bază ți-ai ori întrege, ai că... Dar că și eu prostă. Spargem frumos aici, frumos, că ne facem o bază previziune, că nu vreau eu cea mai șmecheră. Să fie prostia asta, că e o prostie, gen, ce fac eu aici, chiar că e o prostie mare. Să vedeți aici, ia uitați. Dar să vă arăt eu ușa asta. Ușa care... Și Minecraft, da, uitați. Deci să vedeți ceva, ia uitați. Nu e pe așa, nu e pe așa. Închidem astea frumos și gata, ușa. Da, folosiți mai mult lemn decât trebuie. Uite aici frumos, îmi las ăsta aici și că pun care l-a făcut și da. Asta e baza care am putut să o fac în 3-4 zile, cam așa și da. Hai să ieșim puțin afară și da, cam atât a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul nașul ăla de like, subscribe și share să vadă și prietenii voștri. Iar eu am fost Vipex, v-am lăsat, pa, pa!